5 mașini distruse într-o clipă de neatenție. Într-o intersecție din Pitești, o șoferiță nu a acordat prioritate și a lovit în plin un autoturism, pe care l-a proiectat în alte 3 mașini parcate. Dumneavoastră sunteți de vină pentru accident? Nu a făcut doamna nimic. Nu a făcut nimic, n-a omorât pe nimeni, nu e o victimă, nu s-a întâmplat nimic. Potrivit martorilor, cea care a provocat accidentul a intrat în intersecție cu viteză. Eram în casă, am auzit o bucurie, am ieșit pe mașina. A, era parcată era mașina. Era parcată, de fapt, cam 3 metri mai încoace. Acordează prioritate, viteză mare. Și vin cu viteză. Vin cu viteză, nu respectă, cedează trecerea. Nu s-au înregistrat victime, însă șoferița este bună de plată. Ea trebuie să-i despăgubească pe cei 4 proprietari.